Salut! Bine te-am regăsit la InsurTech Talks, un podcast despre transformarea digitală a asigurărilor. Invitatul episodului de astăzi este Sergiu Neguț, antreprenor, cofondator FintechOS. Sergiu, bine ai venit la InsurTech Talks. Bine că m-ați chemat. E o bucurie pentru mine bine să fiu aici. Bine că te-am găsit, că umbli exact prin lume. Așa, bine că existați, că mi se pare că temă care are nevoie să fie dezbătută și la noi și în limba română. Pentru că se întâmplă lucruri în universul ăsta și cred că trebuie să ne apropiem și noi cu pași mai serioși, mai agresivi de lumea asta a insurtech-ului, care încalecă insurance-ul tradițional, încalecă binișor în foarte multe locuri și știi cum e, dacă o transformare se întâmplă, poți să faci parte din ea sau poate să te elimine. Și ar fi foarte bine noi ca ecosistem aici în România să facem parte din ea. Apropo de eliminat, mă uitam pe un studiu, e drept mai vechi, cred că are 9 ani de zile și acum 9 ani de zile, 9 din 10 executivi din industria asigurărilor spuneau că insurtech-urile o să le ia cotă de piață. 9 din 10. Da. Nu știu, era o teamă, era... Nu-mi dau seama. Eu cred că dacă formulezi așa, adică întotdeauna când auzi un statement de genul ăsta, trebuie să te gândești dacă asta era întrebarea, care este răspunsul corect la ea. Inevitabil, dacă apare o nouă categorie de competitori într-o piață, cota de piață a competitorilor existenți va scădea. Că piața cu totul s-ar putea să crească și de fapt business-ul lor să nu scadă, e cu tot o altă treabă. Dar tehnic, dacă te uiți la cotă de piață, Max spune, jocul cu sumă nulă, că e da. Suma de 100%, care aia e clar că trebuie să intre și ăștia undeva și o să ia omul din cota de piață a celorlalți. E inevitabil. Dar eu sper și cred, dacă te uiți la ce se întâmplă cu ajutorul tehnologiei în insurance, asta crește piața. Da. Da. Uite, hai să lămurim ceva de la bun început. O primă întrebare ar fi de ce se discută, spuneai chiar de la început, discutăm, trebuie să discutăm despre asta, dar de ce? E la modă? E obligatoriu? Nu se mai poate altfel? Ce s-a întâmplat? O combinație dintre acestea. Respectiv, da, e la modă și ne place să discutăm despre lucrurile care sunt la modă. Adică e foarte interesant. Te uiți la cum evoluează business-ul. Știi? În modul general. Și constați că sunt niște topicuri care, deși ca bani și investiție din partea ecosistemului reprezintă foarte puțin, ca share of voice reprezintă enorm. Dacă vrei, anul 2023, GenAI. Da? GenAI reprezintă o cotă infimă de business real în businessul nostru, dar a reprezentat, când vorbești de inovație, probabil, nu știu, 40% din tot ce s-a discutat în 2023 și ce se discută și în momentul ăsta în 2024, că trăim Ripple Effect-ul. Ai deja senzația că parcă deci, ar fi o bulă. Faptul că e o modă, moda aia poate să însemne... au oamenii ăștia de la Gartner un model care se numește Hype Cycle. Și în care, înainte de a ajunge la orice formă de maturitate a unei tehnologii, vorbesc de hype of unrealistic expectations. De, cumva, de așteptări nerealiste pe care piața le proiectează asupra unei tehnologii și care ajung să facă, să pună subiectul pe buzele tuturor, toată lumea bătând câmpii până la urmă despre niște povești science fiction care ar putea să se întâmple cu tehnologia respectivă, după care apar implementările comerciale, după care oamenii își reglează aspirațiile mult în jos, după care piața începe să crească într-un mod predictibil pentru că avem deja un model de business validat. Pentru că disruption-ul nu e dat de tehnologie, disruption-ul se întâmplă atunci când ai un model de întreg de business care se schimbă. Ceea ce înseamnă că noi suntem în etapa asta de modă, de hype pentru toată zona de insurtech. Și asta ne ajută să punem subiectul pe tablă. Dar după aia, ca să ne dăm seama ce este el de fapt și dacă este obligatoriu și dacă cumva am ajuns într-un punct în care nu se mai poate cum se putea, atunci trebuie să începi să descompui insurtech-ul în elemente, componente. Și e foarte mișto pentru că ce înseamnă insurtech? Înseamnă rezolvarea unor probleme din piața de asigurări cu tehnologie. Ok? Asta se poate face, evident, în companiile tradiționale, se face de startup-uri, se face de companii de tehnologie existente care se reinventează. Fiecare contribuie într-un ecosistem la piața asta de insurtech.
Motivul pentru care nu se mai poate cum se putea e schimbarea fundamentală a comportamentului consumatorului. Indiferent adică despre ce mai pretențioși, mai... Nu, cum? Au devenit mai digitali. Eu am în buzunarul meu, tu ai în buzunarul tău, un dreptunghi... Din omul pe masă. Așa, un dreptunghi cu ecran pe el, da, care este raftul pe care toți comercianții din universul ăsta vor să-mi vândă ceva. Prin intermediul unor aplicații în care eu nu intru neapărat să cumpăr. Asta e culmea, știi? Ok? Schimbarea asta de comportament, că toți stăm cu ochii în ecranele alea mici, mult mai mult decât stăteam vreodată cu ochii în ecranele alea mari care ne puneam aceeași reclamă la toți. Asta face ca pentru un business care vrea să crească, care vrea să-și păstreze cotă de piață, care vrea să aibă ceva de spus, să dea mult mai multă atenție canalului ăsta. Și dacă dai atenție canalului ăsta, îți dai seama că nu e un canal, adică nu e doar... Știi, am depășit etapa aia în care orice firmă credea că gata, mi-am făcut o aplicație, pot să dorm liniștit că m-am digitalizat. Știi? Sau mi-am făcut un website, pot să dorm liniștit că m-am digitalizat. Nu așa funcționează, nu așa vinzi, nu așa faci afaceri. Trebuie să ajungi să înțelegi ce se întâmplă cu consumatorul, trebuie să ajungi să înțelegi ce se întâmplă cu buyerul, dacă vorbim de B2B, încât să poți să bridge the gap, să poți să treci la nivelul următor și să fii într-adevăr un trendsetter, să fii cineva care încasează din creșterea de business digital, care se întâmplă indiferent dacă vrem sau nu vrem să participăm acolo. Spuneai mai devreme că se transformă fie firmele tradiționale, fie insurtech-urile, fie companii de tehnologie. Mă întreb dacă companiile mari de asigurări, alea somptoase, distante, gomoase... Știm noi care. Dacă sunt pregătite, pare că n-au depășit încă digitalizarea la nivel de am avut o hârtie și acum am un PDF. Da. Acum, ce vreau să spun este că nu trebuie să ne panicăm, că problema e nasoală și la casele mai mari. Uh-huh. Adică în ecosistemul de asigurare al Lloyd's London am făcut digitalizări în urmă cu câțiva ani pe tehnologia noastră, care porneau de la niște agenți de brokeraj care încă veneau cu foile scrise la centru, ăia le primeau niște, știi, ăia mai de succes cu niște sacoșe de hârtii și ăia le luau și le lingeau bucată cu bucată și scriau niște tabeluțe și de acolo să luau datele și așa mai departe. Și voi ați făcut ce? Bineînțeles, digitalizat tot procesul, ca oamenii aia să poată să facă polițe digitale direct, încă într-o întâlnire față în față cu clientul, dar pe niște tablete, cum ai de ai tu acolo, completând niște formulare și cu semnătură digitală, digitală a clientului. Da. Asta este poșghița de la suprafață, este vârful icebergului, pentru că după aia ce se întâmplă cu toate documentele alea, care din fericire, poate că nu mai sunt PDF-uri, poate au niște câmpuri inteligente acolo, ce se întâmplă cu toată informația și cum poate fi agregată și cum poți să ajungi pentru clientul final să poți să emiți polița aia in no time, să poți să procesezi first notification of loss sau tot întregul claim management, să poți să-l procesezi in no time, să poți să dai dreptul la viață clienților în sensul în care în modul tradițional de a face business-ul, tu client trebuie să-ți iei din timpul tău valoros, din timpul orelor de program, ca să ajungi la un ghișeu care funcționează în orele alea. Și noi ce facem cu toate serviciile pe care le cumpărăm astăzi este că folosim interacțiune digitală care nu este timpul nostru de lucru și care nu doar că elimină timpul de deplasare, dar se poate face la orele la care niciun birou nicăieri nu e deschis. Da, asta să poți să faci asta când nu sunt birourile deschise, la două noaptea, la când vrei. Asta, la când am eu timp. Asta, da, asta e o mare chestie, dar se pare că mai avem de parcurs ceva drum. Și mi se pare interesant că ai dat exemplul Lloyd's, care e un fel de Matusalem în materie de asigurări. Vine
cu o istorie bogată și nu te-ai aștepta, adică ai spune că va iei lucrurile se mișcă greu. Ok, nu zic de organizația în sine, dar e un ecosistem între, între broker, de agenți, de MGAs, de un ecosistem multistrat, mai multe entități în cadrul, în cadrul Lloyd's și așa mai departe. Ce vreau să spun este că toată povestea asta se întâmplă în Londra. Londra este, nu știu, locul în care s-a născut piața structurată globală de asigurări. Știi? Deci mi se pare că atunci când ai o istorie lungă, ai și multă tradiție de cărat după tine. Și tradiția pe care o ai de cărat după tine, de multe ori te face mai puțin agil decât pe cineva care nu are deja o infrastructură construită. Dacă vrei, știi, exemplu care ne vine nou, ușor de digerat, e de ce am avut noi pentru câțiva ani buni în România infrastructură de internet mult mai rapidă decât în alte părți. Că n-aveam nimic înainte. Exact. Ăia care aveau cabluri trase pe peste tot din alea pe două fire de telefonie, n-au putut să bage pe firele alea mai multe date mai repede. Din cauza asta internetul lor era mai lent decât al nostru. Înțelegi? A trebuit să construiască multă infrastructură peste o infrastructură deja existentă. Când aveam nicio infrastructură, ne-a fost ușor să construim de la zero la nivelul tehnologic de acum. Aș adăuga un exemplu similar, e saltul direct la cardurile de plastic și exact. Lăsat în urmă cecurile de hârtie, exact. Care afară înseamnă o întreagă asemănat. E foarte interesant că și aici sunt diferențe de la piață la piață. Vezi că America și Germania sunt mai puțin digitalizate, că vine vorba de utilizarea banilor digitali, dar sunt alte piețe în care cash-ul practic nu are niciun rol. Nordicele au eliminat cash-ul aproape complet. Germania în continuare folosește cash, folosește cecuri, pentru că e comportamentul consumatorului. Și asta mi se pare că e extrem de valoros, că nu suntem toți la fel. Era o reclamă la mobilă, cred că nu. Da. Suntem cu toții diferiți din fericire sau ceva de genul ăsta. Da, exact. Știi? Nu suntem cu toții la fel. Și noi trăim o transformare continuă a pieței în care importanța adaptării ofertei tale, indiferent ce vinzi, la nevoile cui vinzi când vinzi, crește. Și există un concept care mie e foarte drag și e dezvoltat de Accenture, adică nu e o chestie, e public, care zice așa, dom'le, noi am trecut cum ar veni de la un product-centric, adică toată lumea era construită, se gândea la produsul lui. Și acum, dacă te duci în firmele de asigurări, oamenii care vorbesc despre produse, vorbesc despre produsele lor, fiecare este foarte, foarte convins că produsul contează și un produs care vinde sau un produs care nu vinde. Well, există mult afară de produs care poate să vândă sau să nu vândă. De la produs s-a trecut la produs plus servicii. Undeva prin anii 90-2000 vorbeam de produs plus servicii. E foarte relevant când ai un claim de făcut, cam cum arată serviciile alea, cam cum reușești tu, care e o problemă concretă, știi? Să treci prin tot hățișul aprobărilor și validărilor și să-ți primești banii înapoi, că după aia, dacă treaba asta a fost decentă și rezonabilă, probabil că te întorci ca client. Știi? Pormă. De la asta cu produse plus servicii s-a trecut la numitul Customer Centricity. În loc, și asta a fost facilitată masiv de apariția mediilor de livrare digitale, mediilor de vânzare digitale. Și anume, la naiba, cui vând eu? Păi vând lui Sergiu, știi? Și Sergiu ce este? Sergiu este un antreprenor care a venit de nu știu ce, ok, bun. Deci segment premium o să-i vând cu tare, cu tare, cu tare, cu tare, ok? Deci cam aia este ce face povestea asta de customer centricity. Și noi acum, așa asta zice Accenture foarte mișto, suntem într-o etapă care este mai degrabă life centricity. Pentru că ce înseamnă, am o colegă care zice o vorbă foarte înțeleaptă în felul ei, deși hilară când o auzi, și anume că viața e vie. În sensul că lucrurile nu sunt la fel. Și eu, Sergiu, care îmi fac o asigurare de viață sau care îmi fac un plan de wealth management, de saving pe termen lung, care cuprinde componente de colo și de colo, sau care îmi cumpăr o casă și vreau să fac un mortgage, o asigurare pe ea, cu plată, cu nu știu ce, s-ar putea să fiu într-un alt mindset decât atunci când îmi fac
RCA-ul la mașină sau îmi iau asigurarea de travel pentru că mă duc 3 zile într-un teritoriu în care nu sunt asigurat. Știi? Și astea vorbesc de contextul în care ești. Adică trecem nu doar de la personalizare pentru client, la contextualizare pentru condiția și situația în care este clientul în raport cu anumit pachet de posibile oferte. Și atunci eu trebuie să creez un continuum de produse și servicii care sunt în stare să se decline în contextul clientului la un anumit moment dat, într-o anumită locație, pentru un anumit client. Și trecem nu doar de la un raft pentru un client, raftul pentru o persoană, ci la micro-rafturi, știi? Care pot să fie cea mai bună ofertă la care, pentru cel mai bun produs sau combinație de produse la care ai tu acces la un moment dat. Da. Pentru că tehnologia poate. Aș zice că e evoluția de la dosar la folder. Da, dar dusă like 10 da, la extrem, nivele mai încolo. Da, da. 10 nivele mai încolo. Da, da. Există un model de transformare digitală pe care l-ai reținut, pe care l-ai putea da drept exemplu și care ar putea să ne arate cum se prezintă un disruptor în InsurTech? Cred că aici sunt două modele la care putem să ne uităm. Unul sunt native InsurTech players. Știi? Native InsurTech players care vin cu ideea de a schimba piața. Exemplu probabil clasic, Lemonade. Uh-huh. Da? Lemonade e o firmă care a venit pe piață foarte hotărât cu ideea de a crea o experiență fundamental digitală nouă. În Statele Unite, să spunem. Da. Nu în Europa. Inițial, da. Ok. Și chestia asta se regăsește, cum ar veni, într-un model de ce ar însemna digitalizarea spațiului ăsta. Într-un mod foarte similar cu ce au făcut neobăncile, cu ce fac Revolut, Chime, Nubank, în diverse teritorii da. În care activează, ajuns la o experiență digitală flawless pentru seturi de produse foarte limitate, în schimb. Pentru produse relativ simple. Și treaba asta s-a întâmplat într-un anume fel. Râdeam pentru că mă gândeam cum ar suna să spui alemonedizat. Sigurările. Asta, da. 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 Și titlul e foarte mișto, pentru că pornește de la metafora aia în engleză, în care veștile proaste, gen evenimentele asigurabile, da. În engleză se cheamă lemons, știi? A, nu poveste știam, proastă, da, o veste da. Proastă este o chestie acră, viața îți dă lemons. Okay. Okay? Da, și treaba ta da, este da. Să transformi, treaba ta este să transformi lămâile pe care le aruncă viața către tine da. În limonadă. Și de aia numele și foarte mișto, adică te gândești. Da, nu m-am gândit nici o secundă la asta, okay. Da. Am gândit că e pur și simplu o asociere ușor de făcut, da. Într-adevăr. Acre evenimente. Acre evenimente pe care trebuie să le transformi în ceva digerabil, știi? Mm-hmm. Și asta face cu ajutorul tehnologiei. Da. După care ai companiile tradiționale de asigurări. Companiile tradiționale de asigurări sunt într-un spațiu de servicii financiare în care au mai puțini bani și mai puțină digitalizare decât colegii lor băncile. Dar n-au predispoziție la utilizarea tehnologiilor și a inovației? Sunt așa ele mai... E foarte interesant. Pentru că dacă te uiți la calitatea și complexitatea underwriting-ului în asigurări, e din multe puncte de vedere, mai ales când ajungi să faci underwriting pe piață sau chestii de genul ăsta, complexitatea matematică a modelelor folosite, tot calculul actuarial pentru toate produsele astea, păi s-ar putea să fie mai complexe decât ce fac tovarășii în banking pentru marea majoritate a produselor. Uh-huh. Și atunci, de ce un spațiu atât de matematicizat e până la urmă, în urmă, față de un spațiu mai trivial, și anume al, nu știu, lending-ului, al împrumuturilor da, digitale. Păi chiar așa, sau... de ce o fi oare? Păi de ce o fi oare? E o chestiune foarte interesantă, e o chestiune de importanța canalului și a contactului cu clientul. Uh-huh. Dacă eu folosesc contul meu bancar, on a semi-daily basis, folosesc cardul meu bancar, daily, on a daily basis, că mai nou și să merg cu autobuzul
vezi bine că trebuie să plătesc, da. Adică mi-e cel mai simplu să fac taci cu cardul, știi? Ok, deci asta mă mută într-un spațiu în care interacțiunea digitală este permanentă, bănci. În modelul tradițional, interacțiunea digitală, interacțiunea de orice fel cu asigurătorul, este fix de două ori. La semnarea poliției sau în reînnoirea ei și la evenimentul asigurat. Dacă se produce, dacă okay? nu, la reînnoire și gata. Exact. Ceea ce înseamnă că eu, dacă am în buzunarul meu o aplicație pe care nu o folosesc vreme de un an de zile, înseamnă că pot să uit de ea cu mare ușurință. Eu și dezinstalez, ca să fiu sincer. Iată. De aia nu prea dezinstalezi aplicația de bancă, dar ai la altă de la asigurător, dacă ăsta este singurul lucru pe care ți-l oferă, ai o problemă de frecvența interacțiunii. Frecvența, ochii care nu se văd se uită. Ăsta este motivul pentru care, fundamental pentru care digitalizarea în domeniul asigurărilor a rămas cumva în urmă. Dar pe de altă parte nu poți, pentru că te încalecă în momentul ăla canalul de distribuție, te încalecă bank assurance-ul, te încalecă comercianții care își lansează proprii lor broker sau agenți de asigurare, pentru că ei au interacțiune cu clientul mai frecventă și din cauza asta ei pot să își însușească frontingul la client. Și noi știm că cine extrage valoare este ăla care deține clientul. Și dacă clientul este deținut de marele retailer wink-wink de la care cumpăr asigurarea, este irrelevant pentru mine cine face underwriting-ul înainte, în spate. Da. Știi? Underwriting-ul de risc pentru mine ca și consumator. Da, eu de la ăia mi-am cumpărat. Dar e interesant ce spui, pentru că asta înseamnă că mai degrabă, de pildă, băncile ar putea să devină niște jucători interesanți, tocmai pentru că au această interacțiune permanentă cu clientul. Și atunci, asigurătorii... Foarte interesant. Nu? Băncile... Retailerii. Noi cumpărăm niște, când vorbim de property and casualty insurance, vorbim de orice fel de property pe care îl cumpăr de undeva. Uh-huh. Deci toate lucrurile alea, de fapt, creează niște oportunități de vânzare. Și marea bătălie fundamentală care are loc în piață astăzi pentru clienți e în canalele de distribuție. Nu e în originatorii de produs. Nu calitatea fundamentală a produsului și adaptarea lui la nevoile consumatorului în abstract face diferența, ci prezența la punctul de vânzare relevant, în contextul potrivit, la momentul potrivit și ușurința parcursului digital, dacă vrei. Pentru că noua generație de produse financiare, am vorbit de life-centric, da? Noua generație de produse financiare sunt alea de care avem noi nevoie în viața noastră. Și eu, în general, s-ar putea să evoluez prin a mă gândi ce trebuie să fac, trebuie să merg într-o călătorie, trebuie să-mi cumpăr o casă. Și astea sunt nevoile mele primare, nu să-mi iau asigurare de casă sau asigurare de călătorie. Înțelegi? Și prin prisma lucrului ăsta e mult mai ușor de prins clientul în momentul în care atenția lui este în a-și rezolva o problemă de viață și a crea acea experiență care îl ajută să alinieze la nevoia lui de viață niște experiențe. Că orice produs nou este mai mult decât produs și serviciu, este o experiență. Niște experiențe care sunt valoroase și pentru care ar fi dispus să plătească bani. Ăsta este ecosistemul despre care vorbim și ecosistemul ăsta vine și mă hrănește pe mine, consumator, cu produse din ce în ce mai complexe, cu produse în care s-ar putea să fie important să am bucățica de experiență de asigurare inclusă într-un continuum de produs mai mare, care poate să includă și lending, care poate să includă și subscription, care poate să includă și un portofoliu de discounturi la mai știu eu ce fel de servicii asociate, dependente de canalul pe care am făcut o vânzare, orice fel de vânzare. Deci, aia care sunt vânzătorii câștigă clientul, iar toată piața noastră de asigurări în cazul ăsta tinde să migreze mai degrabă spre a asigura infrastructura care este embeddable, care poate fi embedded. În ce înseamnă astăzi embedded insurance, în ce înseamnă dezvoltarea unor canale. Da? Pentru că știm că astea sunt niște canale care se amplifică indefinit
în interfețele astea digitale care cuprind și de mii de aplicații, și de mii de portale, și de mii de nu știu ce, și indiferent pe care dintre ele, e tot un flux digital de originare, de produs, o să accesez. InsurTech Talks de la Hot News este un podcast despre transformarea digitală a asigurărilor. Podcastul InsurTech Talks este susținut de Easy Insure. Easy Insure este primul InsurTech din România, un startup de tehnologie în domeniul asigurărilor. Easy Insure crede că asigurările ar trebui să fie personalizate, simple și accesibile. Da, pe de altă parte, vânzătorii sunt cei care dețin clientul, dar experiența, cerul cu experiență se închide, de pildă, în situația unui claim, da, în situația cererilor de despăgubire, se închide tot la generator, la asigurător. Și acolo s-ar putea să ai o experiență neplăcută dacă nu umbli la lucruri, chiar dacă experiența de vânzare a fost una interesantă, ușoară, plăcută și așa mai departe. Deci corect, tot acolo se închide cercul, nu? Corect sau nu? Sau nu, ia sau să nu. Pentru că există claim processing și prin intermediari. Uh-huh. Înțelegi? Deci mie mi se pare că aici e foarte important, tu să poți să own relația cu clientul și să îmbunătățești relația clientului cu orice produs pe care l-ai avea. Și atunci companiile, și în particular companiile de asigurări, care rămân centrate pe produsul lor și pe regulile lor și nu sunt sensibile în a înțelege nevoia de interacțiune din momentele critice, probabil că pierd treptat. E foarte relevant în momentul ăsta pentru o mulțime de jucători digitali care au trecut la nivelul ăsta și chiar vreau să dau un exemplu, așa cum am dat exemplul ăla de pe Lemonade de jucător digital. Mi-ai cerut, cred, un exemplu de cineva care este un jucător tradițional și care a făcut niște pași interesanți. Avem un client în UK, o companie listată de asigurări, mare, dar antreprenorială. Uită pornită acum 30 de ani. Se cheamă Admiral. Admiral a făcut deja niște pași extraordinari în a crea niște echipe de digitalizare în cadrul fiecărui business unit pe care l-au ei, care nu doar că adoptă tehnologii noi, dar și le fac parte din ritualurile proprii. Adică ei fac tot ce înseamnă crearea de produse noi folosind tehnologia, în particular tehnologia noastră, dar și alte tehnologii, mai degrabă decât să contracteze chestia asta, faceți-mi doar produsul ăsta și luați-l de aici. Deci eu cred că o companie modernă de asigurări, indiferent din ce infrastructură ar pleca, trebuie să-și creeze un project management office cu care să creeze un stream, un continuum de proiecte care să genereze noi și noi produse digitale, unele prin digitalizarea produselor vechi, altele prin crearea de produse noi de care n-au nevoie piață până acum, care să fie expuse către piață în nivelul de hai să zicem, de diferențiere și de fragmentare și de agregare a segmentelor de piață care sunt adresate, induse de life centricity-ul de care vorbeam mai devreme. E, toată treaba asta se poate face cu tehnologie, dar bariera, foarte interesant, bariera de adopție, nu e o barieră tehnologică, e o barieră culturală. Pentru că organizațiile cu cât sunt mai vechi zic, noi am avut succes în ultimii 30, 70, 100 de ani pentru că am făcut lucrurile cum le-am făcut până acum. Da. Și e foarte greu de digerat, mai ales de oamenii care sunt acolo de 30 de ani și au avut succes într-un fel, să conceapă că what brought us here won't take us there, să conceapă că ce ne-a dus aici nu ne va duce mai departe, să conceapă că e momentul pentru o schimbare radicală, că fără schimbarea radicală, business-ul tradițional nu merge decât în jos. Asta îmi sugerează cumva că inovația rapidă și determinantă ar putea mai degrabă să vină din afara acestor organizații decât din interiorul lor. Ar putea să vină de la aceste insurtech-uri care sunt prima dată interesate de modificarea modului în care opera până acum piața și de a inova clar și abia după aia să se mai uite și la tradiție și de-aia apar nume noi, poate. Fair enough. Eu predau povestea asta, că am cu altă pălărie, sunt prof de strategie, nu la MBA, la niște cursuri executive.
Și ăsta e un domeniu care mi-e foarte drag, adică innovation strategy. Și aici e și o teorie, asta probabil cea mai cunoscută, de disruptive innovation, al Clayton Christensen și așa mai departe, și care anticipează că în orice piață în care apare o tehnologie nouă, care simplifică lucrurile, inevitabil o să vină niște jucători noi care o să oferă un produs simplificat, care se consumă mai ușor, unor consumatori nesofisticați, care nu au nevoie de 7.000 de fițe, au nevoie de o experiență, 7.000 de fițe ce înseamnă? Produse foarte complexe. Da. Care au nevoie de o experiență digitală extrem de simplă, click, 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 pay, RCA semnat, click, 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 pay, travel insurance, nu știu ce. Da. Poză cu bușitura, trimis, procesare automată digitală, first notification of loss, claim rezolvat pentru o valoare până la, pentru valoare peste, așa, intervenția agentului, așa, și da, analiză și da, da, toate chestiile astea. Datele colectate din tot universul ăsta ca să ne recalibrăm modelele noastre de underwriting în funcție de date reale, mai degrabă decât de date teoretice. Uh-huh. Deci toată povestea asta se întâmplă și primii care o fac pe lucrurile cele mai simple. Deci pe produsele cele mai simple și aia digitalizează piața. Care e pasul următor? Toate bucățile astea simple care reprezintă bread and butter în orice business trebuie făcute identic de jucătorii mari tradiționali. Și asta este etapa în care suntem în asigurări. Acum, în care, da, au început să în intre care, și cei mari să se ocupe de asta? Fiecare jucător mare trebuie să replice experiența digitală pe care o să dau jucătorii mici. Problema lor este că au infrastructură mult mai costisitoare, problema lor este că au cohorte întregi de clienți și volum de business legacy, care sunt dinainte de tot procesul ăsta și pe care trebuie să-l păstreze compatibil cu noile modele. Și asta, bineînțeles, că le face toată, și plus lipsa lor de experiență în uzabilitate și așa mai departe, face ca produsele lor să nu fie de la început la fel de bune ca produsele disruptorilor digitali, din punct de vedere experiență client. Asta ar fi colecția de provocări de care se lovesc aceste, da, companii tradiționale. Da, dar ajung acolo. Pentru că astăzi, dacă te uiți la ce se întâmplă în banking, experiența pe care o ai cu aplicația ta de bancă, de la orice bancă tradițională pe care o ai în momentul ăsta, chiar și pe piața din România, este foarte apropiată de experiența de banking pe care ți-o oferă un jucător o neobancă. Poate mai puțin niște features, da, dar sunt în principiu comparabile. Okay? Mi se pare că în asigurări n-am ajuns acolo încă. Păi mă întrebam dacă am și pornit de piața românească, vreau să o las la final, să o calificăm. De pornit am pornit, suntem... Dacă îmi spui tu că voi lucrați cu clienți, atunci înseamnă că am pornit. Suntem binișor porniți și sunt foarte multe companii care sunt în diverse etape. Nu de foarte multe ori chestia asta ajunge neapărat până la client. Dar te uiți într-un mod foarte interesant în cota de piață pe care o are digitalul în total piață de asigurări în România, rămâne în continuare foarte mică. Da? Deși crește. Poate e și, să zic așa, vina sau responsabilitatea clientului, că și noi suntem poate unor foarte conservatori. Și ni se pare ciudat dacă nu ne întâlnim cu cineva. Cum adică să trimit eu o poză? Sau, Doamne păzește, cum adică să vină o dronă să se uite și să dea ocol mașinii mele să vadă ce s-a întâmplat? Nu? E greu de halit, da, genul ăsta de... Dar mai e o întrebare. Vorbeam de companiile mari. Asigurările sunt un domeniu reglementat. Da. Reglementat, bine. Da. Asta e o frână. De multe ori. Da. Când ai reglementare multă, toată lumea e atentă la tot felul de lucruri și să nu cumva să, da, facem lucrurile prea laxe, că am mai văzut și în alte domenii ce s-a mai întâmplat. Da. Sunt reglementatorii pregătiți ei înșiși să se deschidă la genul ăsta de inovație, la noile tehnologii? Răspunsul scurt este nu. De ce? Pentru că reglementatorul reprezintă întotdeauna o opinie conservatoare. Reglementatorul este pus acolo în principiu ca să protejeze interesele consumatorului. Care e un principiu legitim. De a nu permite fraudarea consumatorului cu
servicii, hai să zicem, aparent atrăgătoare, dar nesustenabile sau imposibil de livrat, și în egală măsură să protejeze consumatorul legătură cu toate riscurile provate legate de traficul informațiilor cu privire la identitatea lui, să protejeze consumatorul de riscurile cibernetice, să protejeze consumatorul bla bla bla. În realitate, orice reglementator mai face un lucru afară de protecția consumatorului. Protejează industria. Pentru că oamenii aia care ajung să fie parte din reglementator sunt de obicei parte din industrie. Deci cineva care reglementează sistemul bancar o să țină cu sistemul bancar. Cineva care reglementează sistemul de asigurări o să țină cu sistemul de asigurări. Pentru că de acolo sunt colegii lor, de acolo au lucrat, de acolo au toate informațiile. În naivitatea noastră, noi clienții credem că reglementatorii ar trebui să țină prima dată cu noi. Că noi nu avem puterea sistemelor pe care ei le reglementează și din care provin. Eu cred că e fundamental, asta încearcă să facă, dar da. Instrumentele la care au acces sunt un pic diferite. Nu le iese. E foarte interesant să te uiți comparativ la țările care sunt puternic reglementate și țările care sunt mai puțin reglementate și cât de rapidă a fost evoluția produselor digitale în astea două categorii de țări. Constați că evoluția spectaculoasă a produselor digitale a apărut în piețele cel mai puțin reglementate, în care accesul la produse era extrem de limitat. Vorbesc de produse financiare în general, nu doar de produse de asigurări. Te uiți la faptul că primele soluții de plată instant dezvoltate pe scară largă au apărut în populațiile nebancarizate din Africa, în PESA și așa mai departe, mult înainte de a avea un... Înțelegi? Deci, te uiți la faptul că primii giganți digitali care au integrat e-commerce cu banking, cu insurance, cu lending, cu toate chestiile astea, au apărut în China înainte ca China să-și pună problema de reglementare, din cauza faptului că erau o grămadă de agenți economici și de indivizi care nu erau parte din atenția ecosistemului financiar de acolo. Țările care au sisteme de reglementare mult mai robuste, Uniunea Europeană, Statele Unite, au rămas un pic în urmă din punctul ăsta de vedere. De ce? Pentru că toată complexitatea aia de servicii digitale, integrarea aia n-a fost permisă. Aia trebuie să dea, știi, trebuie să treacă prin furcile caudine ale înregistrării unui jucător nou care să fie recunoscut cu drepturi egale de o autoritate de reglementare, deși poate că n-are agenții, poate că n-are un număr de așa, poate că deservește doar o nișă de o verticală extrem de îngustă și din cauza asta n-are nevoie de toată infrastructura reglementată care crește bagajul de costuri pentru toate lucrurile astea. Unde duce treaba asta? Protejează clientul pe termen scurt, dar reduce competitivitatea pe termen lung a industriei care se creează. Noi, dacă nu avem un ecosistem în care să pornească destule companii digitale care să facă inovație, noi nu suntem într-o piață izolată. Există o chestie care se cheamă libera circulație a bunurilor și serviciilor în Uniunea Europeană, care e un lucru bun. Deci noi ajungem să consumăm produse de la ăia care reușesc să progreseze cel mai repede din același spațiu economic cu noi. Nu există o posibilitate practică de a limita accesul ăsta altul decât bariera de limbă. Și noi toți consumăm în engleză. Avem un exemplu pe care îl știe toată lumea, o neobancă care nu s-a închisit, a venit din cu totul alt spațiu și are... Și a înhățat un număr de uriaș de clienți. Da. Ne apropiem de final și n-aș vrea să încheiem fără să punem în discuție pe scurt, o problemă importantă, poate mai revenim la ea. Datele și noua provocare, inteligența artificială. Va fi mai bine, va fi mai rău pentru noi? Ne înțeleg algoritmii mai bine decât o face o persoană fizică? Categoric ne înțeleg mai bine algoritmii decât o face o persoană fizică. E chestie de a avea acces la mai multe puncte de date, a putea să faci microsegmentare, a putea să înțelegi cum... Asta, aici nu am nicio îndoială. Întrebarea este până la ce nivel credem că e etic să facem treaba asta. Știi? Pentru că the sheer... Știi, dacă mă uit un pic în zona de health insurance sau în zona de life insurance, esența
produsului este că ne amestecăm riscurile individuale, încât dacă eu am o bubă, să pot să accesez din pool-ul comun de resurse atunci când am nevoie. Dar dacă cunoașterea asta a individului și transparența este atât de uriașă încât eu se întâmplă să am o situație congenitală care mă face mult mai predispus la niște lucruri, atunci cum facem cu solidaritatea socială într-un sistem în care noi vrem ca asigurările să fie generalizate, ca să putem să gestionăm într-o formă de asigurare susținută public sau nu, mai ales când vine vorba asta de sănătate, vorba de sănătate și de viață și așa mai departe, cum putem să facem lucrurile astea, știi? Ca să funcționeze. Deci aici mi se pare că e o zonă în care zonele de privacy și zonele de etică în folosirea inteligenței artificiale trebuie să joace un rol și funny enough, reglementatorul este singurul care poate să pună piciorul în prag și să regleze lucrurile astea la un nivel care să protejeze interesul consumatorului. Astea fiind spuse, suntem zona asta de data analytics, de combinație între prediction, între machine learning, prediction, bucata asta de inteligență artificială de predicție și cu Gen AI, care este cealaltă bucată de inteligență artificială, suntem prima dată în situația în care astea două poate să comunice între ele, deci un Prediction AI cu un Gen AI, sunt pregătite să comunice în limbaj natural cu utilizatorul uman și pot împreună să fie baza de cărămizi pe care construim generația următoare de produse și servicii și de interacțiuni care să ne permită, noi ce ne dorim la sfârșit, ne dorim o viață mai ușoară și mai frumoasă, care ne concentrăm pe lucrurile care ne plac și ne motivează și pierdem cât mai puțin timp cu lucrurile necesare, cum ar fi asigurările, dar care nu din pasiune pentru a 17-a asigurare mi-o iau, știi? Ci doar din cauza faptului că știu că e nevoie de ea și că o să-mi folosească eventual la un anumit moment dat. Sunt nevoile, da? Plisticoase. Nu sunt un, da, exact, nu sunt un, nu, știi, nu e nimeni care e un colecționar de asigurări. Mama, am toate polițele cele mai frumoase din univers. Știi? Noi facem asta, asta este o necesitate în funcție de niște riscuri conștientizate. Și atunci, pentru acest tip de necesitate, riscuri conștientizate, modul în care vom putea folosi tehnologie care e deja disponibilă în următorii 5 ani ca să deservim nevoile clienților, mi se pare că e un spațiu virgin, atât de ofertat pentru toată lumea, pentru actorii tradiționali, pentru neoplayeri, pentru cum suntem noi, furnizorii de tehnologie, care putem să punem la dispoziție platformele pe care se pot construi generațiile astea noi de produse și livra către consumatori, pentru canalele de distribuție, pentru orice comerciant, orice companie care are niște sute de mii, niște milioane, niște zeci de milioane de clienți și vrea să le dea niște servicii mai bune, niște produse legate de produsele pe care le au deja. Ăsta e drumul, ăsta e viitorul, nu avem cum să ne ascundem. Putem să facem, să punem niște opriști, niște garduri, să o luăm mai pe la stânga, mai pe la dreapta, dar știi cum? Ușurința de a accesa și dreptul oamenilor de a-și face o viață mai bună cu ajutorul tehnologiei, foarte greu de limitat. O notă optimistă, deci să nu ne speriem, să nu ne îngrijorăm că o să fie mai bine, o să fie mai rău. Asta ne spune Sergiu Neguț. Asta spune Sergiu Neguț, pentru că nu e așa, și ăia care au inventat focul, și ăia care au inventat roata, și ăia care au inventat căruța, și strungul, și mașina, și avionul, și așa, toată lumea s-a gândit, băi, dar o să fie nasol, pentru că nu o să mai meargă cum mergea. Well, nu o să mai meargă cum mergea, o să meargă mai bine. Mulțumesc foarte mult! Mulțumesc și eu! InsurTech Talks de la Hot News este un podcast despre transformarea digitală a asigurărilor. Podcastul InsurTech Talks este susținut de Easy Insure. Easy Insure este primul InsurTech din România, un startup de tehnologie în domeniul asigurărilor. Easy Insure crede că asigurările ar trebui să fie personalizate, simple și accesibile.